Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Suntem în cartea Estere și am ajuns la pasajul care ni se vorbește de șapte fameni, așa se zice fameni, care au un acces special la împărat. Dovada, deși erau mai mulți slujitori, erau mai mulți domnitori cu împărat când a sărbătorit, acolo citim în primul capitol din cartea Ester, deși era așa, totuși, când era vorba să trimite cineva, să cheme soția lui sau să cheme împărăteasa sau tască, cum se zice, soția împăratului, Vasti, trimite pe acești 7. Studiem această carte pentru a înțelege împărăția, principiile împărăției. Și asta este un principiu foarte important. Toți care sunt în împărăție, care slujesc împăratul, nu au același acces la împărat. Nu au același acces la prezența împăratului. Și cei care au cel mai mult acces au mai multă influență în împărăție. De exemplu, dacă te gândești la Domnul Iisus, avea 12 ucenici. Dar au fost anumite momente unde a luat doar 3 din ei. Toți 12 sunt ucenici chemați de el, dar sunt 3 la care el dă mai mult acces decât la ceilalți. Hai să citim un text. Marcu, hai să citim Marcu, Evanghelia Marcu. Nou, capitolul 2. După 6 zile, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Iacov și pe Ioan și i-a dus singur deoparte pe un munte înalt. Acolo s-a schimbat la fața înaintea lor. În mod voit a ales acest 3. Pentru că acest 3 aveau mai mult acces decât ceilalți, deși cei 12 erau ucenici. Cei 12 erau apostoli, dar dintre apostoli erau 3 care aveau un acces mai mare. Și ceilalți aveau acces la Domnul Iisus, dar acest 3 aveau un acces mai deosebit. De ce este important să înțelegem asta? De ce este important să înțelegem că da, suntem toți creștini, sunt copii al lui Dumnezeu, dar nu toți au același acces la Dumnezeu. De ce este important? De ce este important să înțelegi că din 12 există 3 care au un acces mai special, deși ceilalți au acces, dar nu au accesul care l-au acest 3. De ce este important să înțelegem asta? Numărul 1 este important pentru că este adevăr. Este adevărat. Este un adevăr care nu-l putem schimba. 2. Este important să înțelegem asta pentru că ne va ajuta să punem mai mulți preț pe lucrurile care trebuie pus preț. Zic din nou. Că noi înțelegem că suntem, adică că noi înțelegem, da, intru în încăpere toți, de exemplu, să fie copii al lui Dumnezeu, dar nu toți au același acces. Există unii care au un acces mai special. Atunci vom învăța să punem preț la ce trebuie să punem preț. Dau un exemplu.
Esau, prin naștere, avea drept la un avantaj spiritual care se numește a fi întâi născut. Și întâiul născut prima binecuvântarea specială. Deci avea un avantaj spiritual. Și totuși nu l-a prețuit cum l-a prețuit Iacov, care el nu era întâi născut. Iacov a pus preț pe dreptul de întâi născut mai mult decât la lucruri materiale. Esau, a fost gata să vândă dreptul lui de întâi născut pentru mâncare. Rezultat, el a pierdut acest avantaj spiritual și fratele lui l-a câștigat. Când nu pui preț la anumite lucruri spirituale, le vei pierde. Cei care păstrează avantaje spirituale sunt cei care le prețuiesc. De exemplu, dacă nu pui preț la faptul că când Domnul Iisus Hristos a murit pe cruce, perdeaua a fost ruptă și efectiv ai acces în prezența lui Dumnezeu. Dacă nu pui preț la această avantaj spiritual sau autoritate spirituală sau drept spiritual care ți s-a dat să intri în prezența lui Dumnezeu, dacă nu pui preț pe asta, vei pierde. Vei pierde în ce sens? Accesul la Dumnezeu să-ți fie din ce în ce mai greu. Acum vreau să vorbesc foarte practic. Dacă neglijezi rugăciunea, când vei avea nevoie de rugăciune, o să-ți fie greu să te rogi. Accesul la Dumnezeu va fi greu. Cel care a prețuit rugăciune, care în timpul, când nu era în strâmtorare, dar a prețuit rugăciune, s-a dus și l-a căutat pe Dumnezeu. S-a dus și a intrat în prezența lui Dumnezeu iar și iar și iar. S-a dus și a căutat să înțeleagă prezența lui Dumnezeu. Când el este în strâmtorare, va avea acces mult mai ușor. E simplu. Dumnezeu nu este părtinitor. Să înțelegem că dar toți copiii lui Dumnezeu sunt iubiți de Dumnezeu, dar toți nu au același acces, ne ajută să ne maturizăm, ne ajută să fim responsabili. Când totul merge bine, nu pui preț pe rugăciune, nu pui preț să te întâlnești cu Dumnezeu, nu pui preț să înveți despre rugăciune, despre principiile ei, să le practici. Și când vine strâmtorare, Doamne ajută, Doamne nu știu. Da, sigur, Dumnezeu este bun Dumnezeu. Și uneori intervine. Dar sunt momente unde nu intervine. Pentru că ți-e greu chiar să intri în prezența Lui. Pentru că ai neglijat ceva prețios. Domnul Iisus a trebuit să moară ca noi să avem acest acces. Atunci când tu nu te rogi, atunci când tu nu cauți să te apropii de tronul de îndurare a lui Dumnezeu, prin credință, bineînțeles, că nu o faci, ne socotești. Nu pui preț pe un lucru care este prețios. Și când vei avea nevoie de el, când Esau a avut nevoie de dreptul lui de întâi născut, dreptul deja era plecat. Și chiar dacă a plâns, dreptul n-a revenit. Binecuvântarea întâiului născut a luat-o Iacov. Mulți spun, Iacov nu a fost un om serios, uite, a mințit și a furat binecuvântarea. S-a întâmplat pentru că Esau n-a pus preț pe ce era spiritual. Și astăzi facem de multe ori același greșeli. Vom pune mai mult preț pe ce vedem
Pe ce putem cântare? Pe ce poate merge direct în stomac? Și mai puțin preț la lucrurile invizibile, intangibile. Și uităm că tot ce este vizibil a fost făcut de ceea ce este invizibil. În cartea Esterei o să vedem că accesul la împărat face diferență. Accesul în prezent împăratul face diferență. De aceea am început să vorbesc despre prezența lui Dumnezeu. Există prezența și prezența lui Dumnezeu. Există prezența și prezența lui Dumnezeu. Adică ce vreau să spun prin asta? De fapt, dacă practici rugăciunea cu adevărat, nu e foarte greu să înțelegi asta. Pentru că cu siguranță ți s-a întâmplat să te rogi la un moment dat și să zici, mă rog de obicei, dar ce am experimentat acum, prezența în care am fost acum, nu este cea în care sunt de obicei. Despre asta este vorba. Mă întreb dacă să încep să citesc. E un text care vreau să-l citesc, dar m-aș lungi, trebuie mai mult de 5 minute. Atunci o să-l citesc mâine. Dar aș vrea să spun următorul lucru. Dacă te gândești la Moise, eu așa a fost un om deosebit, dar a avut un acces special în prezența lui Dumnezeu. Yeah. Dacă te gândești la Daniel, de exemplu, Moise, accesul lui special în prezența lui Dumnezeu, Moise putea să intre în prezența lui Dumnezeu. Și când ieșea de acolo, la un moment dat, fața lui a început să strălucească. Asta îți spune că există prezență și prezență. Și alții au stat în prezența lui Dumnezeu, dar nu le-a strălucit neapărat fața. Daniel a ieșit, nevatamat din groapa cu lei, dar Daniel era un om care avea un acces special în prezența lui Dumnezeu. În fiecare zi se ruga. Să vorbim de Domnul Iisus, clar, că avea un acces deosebit înaintea lui Dumnezeu. Și când citesc Scriptura, văd că e omul care s-a rugat cel mai mult. Și aș mai... Ilie avea un acces special în prezența lui Dumnezeu. Dar ce trebuie să înțelegem, de exemplu, când vorbesc de acești oameni, tu repede poți să vii să-mi spui, dar uite, Moise a fost chemat special de Dumnezeu. Dar, de exemplu, despre Daniel. Când citesc povestea lui Daniel, văd mai degrabă că Daniel s-a pus deoparte, a vrut să rămână curat pentru Dumnezeu. L-a căutat pe Dumnezeu. Nu neapărat că din țara lui a fost chemat. Și adică ce vreau să zic? Nu vreau să avem scuze să zicem, uite, ăștia a fost oameni special, chemat pentru un plan special, de asta avea un acces special. Ok, acum, în nou legământ, perdeaua s-a rupt. Nu mai există acces special. Că înainte, când era perdeaua care despartea locul preasfânt de locul sfânt, da, cineva avea acces special. Cine? Marele preot. O dată pe an. Dar acum că s-a rupt, de ce s-a rupt? Pentru că gata, nu mai este cineva cu acces special. Toți copiii lui Dumnezeu au acces special. Însă, cum am vorbit despre Esau, poți să ai un avantaj spiritual și să-l neglijezi. Poți să ai un avantaj spiritual și să-l nesocotești. Poți să ai un avantaj spiritual și, de fapt, să nu-ți folosești la nimic pentru că n-ai văzut cât de prețios era. Ai avantajul să intri în prezența lui Dumnezeu. Și să mergi și mai departe, și mai departe.
Nu este uimitor? Accesul care noi îl avem în nou legământ, cei din Vechiul Testament nu l-aveau. Deci lucrurile ar trebui să fie mai simple pentru noi dacă prețuim ce Domnul Iisus a câștigat pentru noi. Dacă nu, suntem ca niște Esau, cu drept de întâi născut, cu avantaj spiritual, dar care nu ne folosește la nimic, pentru că nu știm să-l folosim, nu știm să-l prețuim. O să mă opresc aici astăzi. Mâine vreau să continui puțin să mai vorbesc despre prezența lui Dumnezeu și apoi continuăm în cartea Esterei, dar este important să punctez această deosebire când vorbim de prezența lui Dumnezeu. Există prezența și prezența. Dumnezeu să te binecuvânteze.